Seria Regăsirea puterii interioare, capitolul Când îți regăsești puterea interioară. Episodul 2. Când nu te mai compari și începi să fii. Există un moment în care începi să observi ceva ce a fost mereu acolo. Nu în mod evident, nu în mod conștient, dar constant. O comparație. Nu neapărat spusă, nu neapărat formulată în cuvinte, dar simțită. Te uiți la alții și fără să-ți dai seama te măsori. Cât de departe sunt ei, cât de bine le este, cât de sigur par, cât de ușor par pentru ei. Și în acel spațiu începi să te poziționezi, mai sus, mai jos, mai aproape, mai departe. Și poate că pentru mult timp ai crezut că asta te ajută, că te motivează, că îți arată unde ești, că îți oferă direcție. Dar încet începi să simți altceva, oboseală, pentru că în timp ce te compari nu mai ești. Ești mereu în raport cu altcineva, în raport cu o imagine, cu un standard, cu o versiune care nu este a ta. Și în acest proces ceva se pierde. Nu valoarea, ci conexiunea cu tine. Pentru că nu mai simți ce este autentic pentru tine, simți doar unde te situezi. Și poate că acesta este unul dintre cele mai subtile moduri în care te îndepărtezi de tine. Nu prin greșeli, nu prin alegeri greșite, ci prin faptul că nu mai ești centrul propriei tale experiențe. Și apoi vine un moment în care începi să vezi acest mecanism, nu ca pe ceva rău, ci ca pe ceva învățat, un mod prin care ai încercat să înțelegi unde ești într-o lume care te-a învățat să te raportezi. Și în această vedere apare o întrebare diferită. Nu cum pot fi mai bun, ci cine sunt eu, fără comparație. Și aceasta este o întrebare care nu are răspuns imediat, pentru că pentru mult timp identitatea ta a fost construită și prin raportare, prin oglindire, prin validare, prin comparație. Și acum, când acest mecanism începe să se dizolve, apare un spațiu nou, un spațiu care la început poate părea gol, pentru că nu mai ai reperele externe, nu mai știi unde ești în raport cu. Și poate că pentru o perioadă acest lucru creează siguranță, pentru că nu mai ai acel sistem de măsurare, dar încet ceva diferit începe să apară, o orientare interioară, începi să simți. Nu dacă este mai bun decât al altora, ci dacă este al tău. Începi să alegi, nu pentru că este validat, ci pentru că este aliniat cu tine. Începi să te exprimi, nu pentru că este apreciat, ci pentru că este adevărat. Și în acest proces, comparația începe să-și piardă forța, nu pentru că nu mai vezi ce fac alții, ci pentru că nu mai folosești asta ca referință pentru tine. Și apare ceva rar, liniștea de a fi, fără să te poziționezi, fără să te evaluezi constant, fără să te ajustezi în funcție de exterior. Și poate că acesta este unul dintre cele mai eliberatoare momente, când nu mai ai nevoie să fii mai mult sau mai puțin decât altcineva, când nu mai există mai bun sau mai rău ca identitate, ci doar asta sunt eu. Și din acest loc viața se schimbă, nu pentru că devine perfectă, ci pentru că devine autentic. Nu mai trăiești pentru a ajunge undeva, trăiești pentru că ești deja în tine. Și în acest spațiu nu mai este nevoie de comparație, pentru că nu mai este nevoie de confirmare. Există doar prezență.